Salutare și bine v-am la un episod de Fish Mobile. Astăzi, în direcția să jucăm mobile și deschiderea pachetelor. O să deschidem ceva pachet pe aici și mi-a picat bănuți. E ok. Să vedem ce v-am picat din următor pachet. Skill boosturi. Clar și logic, skill boosturi. Încă un pachet. Să vedem ce v-a picat din acest pachet. Skill boosturi și iar skill boosturi. M-au rupt în două cu skill boosturile. Sper să ne pice ceva bun. Skill boosturi și iar skill boosturi. Să vedem. Nu, sunt bănuți de asta. Sunt mai buni ăștia. Hai. Încă două pachete, asta și încă unul. Bănuți, e bine, e foarte bine. Bucuros, de bănuți. Mă dăm și mie jucătorul acela. Nu. Pică 2000. Ne pică 20.000 de puncte XP. Fiindcă n-a vrut să-mi dai jucătorul, o să cred că îți dau XP. Obțin 8 bănuți. Ok. Să vedem. Și prin urmare, cum ați văzut, am colectat și jucătorul, dar nu am făcut prin videoclip. Am colectat jucătorul de 90 de acolo. Care este foarte ieftin. Nu știu dacă o să pe market, dar o să vedem. Dacă prin urmă o să ajungem și la Gabriel Jesus, fiindcă avem doi jucători conectați. Intrăm la aici și să vedem. Ok. Că vedeți aici. Conectat pachetul gratis și avem doi jucători conectați. Mă trebuie să colectez acest jucător. Dar mie îmi va trebui 210 puncte pentru colectarea acestui jucător de 92. 210 puncte. Și la versus atac ar fi o opțiune. Fiindcă dacă aș fini până aici, ar mai da niște meci aici. Mi-ar da 200 de puncte de astea. Și l-aș lua direct. Dar nu cred că o să pot să ajung până acolo. Dar încercăm să ajungem măcar până acolo, să ne dai cu jucător mai slab. Și noi până acolo să colectăm și noi cele 200 de puncte. Scrieți acolo în comentarii dacă vă jucați la vreți dacă aici sau la online acolo la ski game-uri level 115 tește în poartă. Mamă, ce echipare asta. Perfect. Și în balonul le dăm acolo. Ok. Stai un pic în nu te scoate cum? Nu te scoată. Cum? Ai, tati. Mamă, nu filmeze, nu. Da, nu, telefonul, bun. Da, nu. Doi la un telefon. Fiindcă, nu, face telefon și fizier și
și mă dea din faze foarte bune. Tot bine fazele ca să fie adevărate. Nici am văzut 4. Cine vede? Am văzut portarul. Cine 3. Poate să iau. Dar dată e-sport. Ține cu el e-sport. Nu ține cu tine. Niciodată nu se ține cu tine. Nu să te lase să câștigi. Nici nu o să fiu o bătrân. Nu o să câștig meciuri aici. Degeaba, 4-7, încă 3 goluri și le am, dar din păcate, e-sport ține cu doar cu el. Cu noi nu ține niciodată e-sportul de game. Mai bine făcea altcineva jocul. Nu care să ține cu jucătorii, nu să-și bată joc de ei. Da, se pare că am pierdut al doilea meci. Eu așa cred că o să pierdem toate meciurile.